Bună seara, bine ați venit la Back in Business, emisiunea care analizează subiectele economice ale zilei. Astăzi vom discuta pe o perioadă mai lungă de timp despre cel mai important eveniment al zilei, să spunem așa, nu? Trecerea pieței de capital românești la statutul de piață secundară emergentă. Am văzut și titlul ceva mai bombastice despre faptul că este un moment istoric. Chiar noi am spus că e un moment istoric. E un moment istoric, dar sigur că va trebui să ne păstrăm cumpătul și rațiunea în această emisiune și să analizăm de fapt de unde vine și ce înseamnă această performanță, să spunem, a Bursei de Valori București în primul rând. Împreună cu Andrei Gheorghe, ca de obicei. Bună seara, Andrei. Bună seara tuturor. Doar să numim măcar un titlu de pe profit.ro, de pe site-ul de specialitate. Titlul serii este legat de un document al ANRE, Autoritatea Națională pentru Reglementare în domeniul energiei. Ce blocaje apar la schimbarea furnizorilor de energie și gaze? Vă aduceți aminte, de la 1 iunie a avut loc procesul de liberalizare a pieței de gaze naturale și energie pentru consumatorii casnici. Iată că acum avem și documente sau, mă rog, informații care ne arată eventuale blocaje la schimbarea furnizorului. Așa este. Spuneai că discutăm despre faptul că țara noastră, bursa de la noi din țară, practic trece la o piață emergentă, de la piață de frontieră, cum eram. Practic o informație pe care o știam, ne așteptam să se întâmple acest lucru. Discutam chiar cu tine înainte de emisiune că știm acest lucru de aproximativ un an de zile. Da, acceptul a fost dat în urmă cu aproape un an de zile. Așa este. Acum a devenit operațională. Am stat vreo 3 ani din câte am văzut și pe wishlist-ul respectiv de la FTSE Russell, cum spune colegul nostru Cătălin Chivu. Exact. Am stat pe wishlist-ul respectiv de un an de zile, cum spuneai și tu, s-a dat acceptul și iată că de astăzi a intrat oficial în vigoare acest lucru. Da. Îți propun să urmărim și un material creat de colegii noștri din redacție care ne ilustrează mai exact ce înseamnă pentru economia românească trecerea la piață emergentă și ne întoarcem la dezbatere alături de invitații noștri. Piața de capital din România a fost promovată oficial la statutul de piață emergentă în urma unei decizii istorice luate de Agenția de Evaluare Financiară FTSE Russell. Decizia promovării statutului României a venit în urmă cu un an, dar a intrat efectiv în vigoare abia acum. Anterior, România avea statutul de piață de frontieră. Bursa de Valori București a marcat acest moment istoric printr-un eveniment la care au luat cuvântul oficialii ai guvernului, ai Bursei de Valori București, dar și consilierul președintelui Claus Iohannis. Felicit Bursa de Valori București pentru efortul depus în promovarea României la statutul de piață emergentă. Este nu doar o performanță istorică în sine, ci și o confirmare a potențialului de dezvoltare de care economia noastră dispune. Contrar unor anticipări inițiale, efectele negative ale pandemiei COVID-19 se dovedesc profunde și cu bătaie lungă în planul economiei reale. În acest context ne-am putea confrunta cu ample modificări structurale prin reașezarea unor sectoare economice sau chiar a unor întregi industrii, cu impact direct nu numai asupra companiilor, ci și asupra statelor și cetățenilor în general, a transmis șeful statului. Premierul Ludovic Orban a declarat că guvernul vrea să acorde măsuri de stimulare a companiilor să se listeze la Bursa de Valori București, astfel încât să aibă posibilitatea să-și extindă sursele de finanțare. Faptul că România astăzi trece la statutul de piață emergentă secundară arată o evoluție pozitivă a Bursei de Valori București, dar, din punctul meu de vedere, o evoluție încă timidă. Și din acest motiv, intenția noastră ca și guvern este aceea de a sprijini dezvoltarea în continuare a bursei, a pieței de capital.
Promovarea României la piață emergentă secundară este considerată importantă deoarece noul statut înseamnă noi posibilități de investiții. Fonduri mult mai mari decât cele de până acum și care gestionează sute de miliarde de euro vor putea să investească în România în următorii ani, pentru că până acum acești administratori de fonduri erau restricționați să investească în piețele de frontieră. Am revenit la Back in Business, așadar analizăm această temă, România, piața emergentă secundară. Primul invitat al acestei serii este domnul Horia Gustă, președintele Asociației Administratorilor de Fonduri. Bună seara și bine ați venit la Profit TV, vă mulțumim pentru prezență. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Domnule Horia Gustă, vă propun să începem dialogul nostru explicându-ne cât de importantă este această promovare a României și a pieței de capital din România la un nou statut, cel de piață emergentă. Promovarea la acest statut e foarte importantă. Cu siguranță în acest moment România, prin Bursa de Valori București în principal, prin cei 3 emitenți, se află pe masa marilor fonduri de investiții, respectiv fonduri de pensii și investitori instituționali, care, dacă au ca și indice acela al piețelor emergente, trebuie să cumpere într-o pondere deocamdată scăzută, dar trebuie să cumpere și cei 3 emitenți care astăzi au făcut pasul către acest statut al pieței emergente. Mă refer la Banca Transilvania, la Nuclear Electrica și la TerraPlast. Din perspectiva condițiilor de lichiditate pe care aceste 3 companii le-au îndeplinit, raportat la condițiile FTSE Russell. Da, e important să-i numim pe cei 3 emitenți. Trebuie să spunem, nu, că de fapt principalii beneficiari deocamdată ai acestui nou statut sunt cei 3 emitenți pe care i-ați numit, nu? E probabil sau mai puțin probabil ca fondurile mari de investiții să plaseze bani și în alte companii de pe piața de capital listate la BVB? Este posibil, depinde foarte mult de lichiditatea pe care emitenții listați la BVB o vor avea. Dacă ne uităm în urmă cu un an, când acest statut, acest upgrade al pieței românești de capital a fost anunțat de FTSE Russell, anul trecut erau alte 3 companii, dacă mi-aduc bine aminte, era Banca Transilvania, era Romgaz și BRD Societe Generale. Iată, după un an de zile, analizele FTSE Russell au arătat că trecerea la nivelul de lichiditate acceptat de FTSE Russell a fost îndeplinită doar de către cele 3 companii pe care le spuneam mai devreme, Banca Transilvania, Nuclear Electrica și TerraPlast. Poate vom avea și altele. Totuși, trebuie să recunoaștem un pas important pe care Bursa de Valori București l-a făcut și pe care piața de capital în întregul său l-a făcut. Bună seara, absolut. Andrei Gheorghe sunt. V-aș adresa o întrebare legată de investitorii străini. Cum văd acest lucru, întrucât vorbea președintele Claus Iohannis odată cu intrarea în vigoare a acestui statut pentru Bursa de Valori București, că se vede, este reflectată încrederea investitorilor în economia românească și în piața noastră de capital. Cum văd investitorii străini această trecere mult așteptată? Am văzut că au fost mai multe încercări de a trece la statutul de piață emergentă. Întrebarea e pentru mine, să înțeleg. Da. Am auzit foarte bine. Da? Pentru dumneavoastră. Ok. Da. Pentru ei e un fapt oarecum natural. Au mai intrat niște companii într-un indice stabilit de FTSE Russell. Nu știu dacă e ceva ieșit din comun pentru ei, pentru că ponderea celor 3 companii în cadrul indicelui este destul de redusă, dar cu siguranță nu au cum să o vadă decât cu ochi buni. Nu se poate vedea altfel. Practic sunt 3 noi emitenți pe masa investitorilor care cu siguranță atrag atenția și către Bursa de Valori București. Dacă până astăzi nu putea nimeni să fie cu ochii pe emitenții de la Bursa de Valori, mă refer la investitorii străini care au acest indice în calcul, de astăzi, iată, doar prin cele 3 companii suntem pe masa investitorilor instituționali din afară.
Prin urmare, avem premize că poate vor mai veni și altele, poate le vor urma exemplu, poate vom avea lichiditate mai mare pe mai mulți emitenți și poate vom avea mai mulți emitenți în structura indicelui stabilit de FTSE Russell al piețelor emergente. Deci, teoretic, avem toate premizele de bun augur ca lucrurile să arate bine în continuare. Da, sigur, v-aș ruga, pentru că suntem... Da, pentru că am avut o mică problemă tehnică, dar iată, acum ne înțeleg că ne auzim. V-aș ruga doar să facem în câteva minute, un minut, două, cât doriți, o scurtă istorie, pentru că vorbim despre piața secundară, despre piața emergentă secundară de cel puțin 7 ani de zile. Drumul n-a fost deloc simplu. Ați vorbit mult despre lichiditatea aceasta. A fost înțelegem, una dintre problemele pentru care România nu putea să facă acest pas. Și dacă vă uitați un pic în urmă, spuneți-ne, vă rugăm, care au fost principalele probleme, principalele bariere care au împiedicat ca România să ajungă mai repede la această destinație. E foarte simplu. Bursa s-a reînființat în urmă cu 25 de ani. Nu avea cum să... Deci reavând o bursă doar în urmă cu 25 de ani, ea a existat în perioada interbelică. Practic, având o bursă așa de nouă, nici investitorii nu aveau cum să vină dintr-o dată într-un număr foarte mare și să avem o lichiditate extrem de ridicată imediat. Iată, la 25 de ani de când bursa s-a înființat, avem o aniversare frumoasă. Din câte știu, în mai bursa a împlinit 25 de ani de când s-a reînființat. Iată, în septembrie suntem cu 3 companii în statutul de piață emergentă, în indicele pieței emergente. Cred că e un lucru pozitiv și un lucru foarte bun că suntem aici, la 25 de ani. Sigur că ne-am fi dorit să fim în urmă cu 10 ani, dar așa au fost mersurile în economia din România. Să nu uităm că doar în 2007 ne-am aliniat și noi, prin intrarea în Uniunea Europeană, la toate reglementările stabilite de Uniune. Deci, din 2007 până în prezent, în 13 ani, practic atunci am făcut un pas important către alinierea la standardele Uniunii Europene. În 13 ani am reușit să fim cu 3 companii. Sigur, ar fi de dorit să fie mult mai multe, dar e un început foarte bun, promițător și cred că cu puțină muncă suplimentară pe care toți stakeholderii din jurul bursei de valori o pot depune, vom mai avea companii care să fie în același stadiu în continuare. Ați spus aproape la fiecare răspuns despre aceste 3 companii. Ați spus chiar și acum că în ăștia 25 de ani am reușit să ne încadrăm cu 3 companii la statutul de piață emergentă. Reamintiți dumneavoastră, vă rog, telespectatorilor noștri, ce condiții trebuie să îndeplinească niște companii astfel încât să se încadreze la acest statut? Nu știu în foarte multe detalii. Știu că principalul criteriu a fost unul de lichiditate. Într-adevăr, problema de lichiditate este o problemă pe care astăzi o au unele companii listate la Bursa de Valori. De aceea, dacă ne uităm în urmă cu un an, constatăm că erau alte 2 companii în afara Băncii Transilvania care îndeplineau aceste condiții și care astăzi se pare că după standardele FTSE Russell nu se mai îndeplinesc condițiile de lichiditate. Deci în urmă cu un an de zile, în septembrie anul trecut, în acest teritoriu erau Romgaz, SNG și Banca BRD. Astăzi locul lor a fost luat de Nuclear Electrica și de Teraplast. Deci, iată o schimbare a lichidității într-un an de zile care au făcut ca practic să schimbe 2 companii cu altele 2. Da. Ne-a reiterat încă o dată FTSE Russell că Banca Transilvania este poate cea mai lichidă bancă listată, cel mai lichid emitent listat la Bursa de Valori, păstrându-și statutul și anul trecut și anul acesta. Deci, din câte știu eu, singurul criteriu era acela al lichidității pe care o urmărește FTSE Russell la un anumit moment. Nu știu concret care este nivelul de lichiditate pe care trebuie să-l îndeplinească, dar acesta este criteriul pe baza căruia aceste companii au intrat aici.
Da, domnule Horia Gustă, vă rog, pentru că mai avem câteva minute și știu că în următoarele zile pregătiți și o conferință și sunteți președintele Asociației Administratorilor de Fonduri, v-aș ruga să treceți în revistă foarte repede și temele importante din această conferință și temele care preocupă în acest moment administratorii de fonduri din România și piața de capital în general până la urmă. Da, avem două evenimente pe care Asociația Administratorilor de Fonduri le începe începând cu ziua de miercuri, 23 septembrie. Unul este legat de al doilea summit pe care asociația îl realizează. Este un summit al administratorilor de fonduri din România, care reunește un summit profesional deschis publicului cu acces liber. Un summit pe parcursul a 2 zile, miercuri și joi, 23 și 24 septembrie, care se desfășoară în formatul a 2 paneluri în fiecare zi, cu temele. Prima temă se numește Economisește inteligent, a doua este aceea trendurilor din industria de asset management din România și din afară, din străinătate. Panelul 3 se referă la impactul reglementărilor asupra industriei de asset management, iar ultimul privește companiile din zona de private equity și fondurile de investiții alternative. Este un summit, cum spuneam, profesional, dedicat întregului public, deschis publicului, în care cu specialiști din țară și din străinătate încercăm să vedem ce impact vor avea reglementările, cum economisim inteligent și care sunt trendurile în industrie. În același context, tot de miercuri, vom demara un program pe parcursul a 3 luni, numit Economisește inteligent, nu e întâmplător. Acest program este un program care se va desfășura în mass media, în radio și în online. Practic, vom explica pe înțelesul tuturor care e diferența între economisire și investiție, cum poți cu sume mici să devii un investitor, pe înțelesul tuturor, tocmai pentru a încerca să demonstrăm că investițiile nu sunt foarte sofisticate, a încercat să familiarizăm publicul din România cu ce poate să facă un fond de investiții, cum poate să crească valoarea investițiilor, valoarea banilor depuși de către aceștia. Avem un program, cum spuneam, în următoarele 3 luni, începând de miercuri, accesibil publicului larg, în care, cum spuneam, el se numește Economisește inteligent, încercând pe scurt să facem trecerea de la economisire, pentru că toate datele ne arată că există foarte mulți bani care stau în bănci cu titlu de depozite către investiții. Da, într-un fel e o întâmplare fericită, să spunem, sau poate că ați gândit și acest lucru, pentru că, iată, avem de astăzi intrată efectiv decizia privind piața emergentă pentru România și, în același timp, poate, păstrând proporțiile, veniți și dumneavoastră ca fonduri de investiții, acumulați, nu, sau strângeți bani de la cei care doresc să-i plaseze acolo pentru a investi în produse de pe piața de capital. Deci, cred că din acest punct de vedere, încă o dată, e o întâmplare care vine într-un moment fericit sau au loc 2 lucruri în același moment bun, să zicem, într-un peisaj bun, într-un moment bun. Da, e adevărat. Așa a fost gândit să facem și acest eveniment și programul efectiv programul, aș putea să-i spun educațional, Economisește inteligent, să-l facem începând cu 23 septembrie. Ține 3 luni, o să fim prezenți în fiecare săptămână prin specialiști pe care industria îi are și să explicăm ce face un fond, cum poate să aducă valoare și bunăstare familiilor din România, astfel încât să ne aliniem și noi cu această componentă care face parte din componenta de economisire și de investiții, să ne aliniem Europei, care astăzi are un nivel de economisire și de investire mai ridicat de cel pe care îl are România. Vă mulțumim pentru prezență. Vom mai discuta despre acest program cu siguranță și în cadrul emisiunii noastre Back in Business.
Mulțumim pentru prezența în emisiune. A fost alături de noi domnul Horia Gustă, președintele Asociației Administratorilor de Fonduri. Așadar, Andrei, iată primele, să spunem, efecte ale acestui statut nou pe care îl are România vis-a-vis de piața de capital. Da, și cum spunea și invitatul nostru, avem în ăștia 25 de ani de Bursa de Valori București 3 companii care se încadrează la... Sunt cam puține, trebuie să recunoaștem. Sunt cam puține, dar este un prim pas, nu? Este un prim pas înainte. Acum trebuie să vedem cum atragem și alte companii sau ce măsuri ar trebui luate în cadrul companiilor respective astfel încât să meargă mai departe. Am înțeles că unul dintre principalele criterii ar fi lichiditatea. Un lucru care totdeauna aici e problema. Știm că e o problemă la nivelul de companiilor românești. Problema de lichiditate este una existentă și totodată persistentă. Știm că s-au atras mai multe semnale de alarmă în acest sens. Dar îți propun să luăm o pauză de publicitate și să ne întoarcem tot cu această dezbatere, temă, să spunem. pentru că schimbăm poate un pic unghiul, o să avem și un invitat, discutăm imediat. Poate privim din altă perspectivă. Revenim imediat. Mesaj de interes public. Pentru sănătatea dumneavoastră și pentru a contribui la împiedicarea răspândirii noului coronavirus COVID-19, Autoritatea pentru Digitalizarea României vă recomandă să folosiți plățile cu cardul bancar, plățile online, serviciile de internet banking. Accesați pagina www.ghișeul.ro pentru a achita online toate taxele și impozitele, inclusiv amenziile. Aveți grijă de sănătate. O campanie inițiată de Guvernul României prin Autoritatea pentru Digitalizarea României. Mesaj de interes public. Deșteaptă-te, române! Avem nevoie de produse românești. Nu avem voie să uităm gustul românesc. Avem nevoie de toți fermierii României care lucrează pământul, cresc animale și asigură hrana noastră, a tuturor. Avem nevoie de tinerii agricultori care pot și trebuie să ia banii europeni și să dezvolte fermele de familie. Nu avem voie să ne dăm bătuți. Acum, mai mult ca oricând, trebuie să conștientizăm că agricultura este o șansă pentru România. Și tu crezi în aceste valori. Alătură-te campaniei susținută de ASDA și AgroTV. De ce trebuie să stai în casă? Cum se răspândește virusul? Cum te protejezi pe tine și pe apropiați? Ce-ți spun specialiștii din sănătate? Ce-ți recomandă medicii? Informează-te corect. Află tot ce trebuie să știi. Intră pe lookmedica.ro. Să ne vedem sănătoși! Sunt Ciprian Aron și vă spun cum arată o companie de succes. Depinde de viziunea pe care tu o ai pe termen lung. Am ajuns numărul 2 în piață ca și cifră de afaceri. Am dorit să mergem nu pe cantitate, ci pe calitate. Și cred că modestia este apanajul oamenilor educați. Indiferent unde aș ajunge, voi fi un om modest. Într-adevăr, dacă realizările mele sunt mari, trebuie remarcate de oameni, nu de mine. Mi-au făcut surpriza să prezint totul în finalele de la BNL Italia cu Nadal și cu toți jucătorii. Deci pentru mine a fost o realizare foarte mare. Produsele pe care le faci trebuie să le faci, în primul rând, să-ți placă ție, să fii mulțumit de produsul cu care tu te prezinți în fața consumatorului. Noi, când am investit aici, în primul rând ne-am gândit să facem ceva, să demonstrăm că și în România se poate face. Am principii și principii morale care îmi dau mie un confort și care mă fac să mă simt bine și când pun capul pe pernă să dorm liniștită. Urmărește și descoperă lumea afacerilor adevărate în Profil de Companie.
anunțe. Criza nu s-a terminat. Vin vești bune de la Bruxelles. Comisia Europeană a aprobat schema de ajutor. Documentele strategice necesare României sunt în proces de elaborare. Autoritatea de supraveghere financiară aduce vești bune. Dar cheltuielile au urcat cu 13,4%. Cum ar fi să primiți bani fără să trebuiască să munciți? Noi controlăm temperatura ca la NASA. Unul dintre cei mai importanți colecționari de arte din România din perioada interbelică era un chelner. Conserve este un termen franțuzesc, a conserva, dar a apărut în condiții în care conservai prin fum, prin sare, niciodată prin euri. Și probabil foarte puțini sunt pregătiți pentru asta. Niciunuia dintre ei eu nu i-am cerut CV-ul, pentru că eu n-am angajat CV-ul. Speranța toată în generația tânără este. Aceste generații noi au un ADN antreprenoriatul. Noi suntem într-o țară de chibiți. Peste tot sunt chibiți, oameni care își dau cu părerea, dar nu fac nimic. Motivația mea a fost să văd oameni fericiți în jurul meu. Urmăriți informațiile care pot fi benefice vieții și activității voastre în emisiunea Dialoguri de Valoare. Am revenit la Back in Business, așadar, Andrei, discutăm în continuare în seara aceasta despre acest nou statut al pieței de capital din România, al României până la urmă, pentru că se poate... Da, să reamintim informația și celor care ni s-au alăturat pe parcurs. Astăzi a intrat în vigoare acest nou statut pentru piața autohtonă de capital, piață emergentă secundară, spuneai, de la piață de frontieră, cum eram exact, e o promovare. Și îl avem acum la telefon pe domnul Mircea Ursache, expert în piața de capital. Bună seara, domnule Ursache, vă mulțumim pentru prezență. Dumneavoastră și telespectatorilor, da. Bună seara încă o dată, vă mulțumim. Domnule Ursache, v-aș ruga să plecăm cu discuția noastră de la o mică istorie sau să privim un pic în urmă și să-mi spuneți opinia dumneavoastră dacă se putea și mai bine și mai repede să trecem la acest statut și eventual ce a împiedicat această promovare să aibă loc ceva mai repede. Da. Sigur, lăsăm la o parte firescul unui moment ca ăsta, care trebuie să aibă și o componentă festivistă, este mai mult decât necesar să explicăm ce înseamnă totuși trecerea României la statutul de piață emergentă secundară față de piață de frontieră. Și aș vrea, pentru că mi-ați cerut să vorbesc despre trecut, să vă spun cum eram în 2013, atunci când am început să lansăm în cadrul proiectului STIM al ASF-ului acest mare proiect. Măsurile necesare și avantajele pentru investitori și intermediari. Ei, vreau să vă spun că la vremea respectivă, cele trei mari criterii pe care Morgan Stanley în tipologia piețelor le stabilește, adică dezvoltarea economică, mărimea și lichiditatea piețelor și accesibilitatea piețelor, nu erau îndeplinite în niciun fel. Sustenabilitatea dezvoltării economice, numărul de companii care îndeplineau criteriile de capitalizare totală, de lichiditatea valorilor mobiliare, dar cel mai grav erau că criteriile de accesibilitate ale pieței nu existau. Deschiderea față de investitorii străini, ușurința cu care intră sau ies fluxurile de capital, al treilea era eficiența cadrului operațional și respectiv cadrul instituțional. Iată că s-a reușit în câțiva ani de zile, de fapt până în 2019, ca toate aceste criterii pe care agențiile internaționale de rating le pun atunci când analizează trecerea unei economii la un statut superior, să fie îndeplinite. Aș mai vrea să mai spun un lucru. Sigur că
visul oricui este să ajungă la o piață dezvoltată. E o distanță foarte mare. Gândiți-vă că dacă astăzi la piața emergentă capitalizarea totală din piață trebuie să fie undeva la 1260 de milioane de dolari, ca să treci la piața dezvoltată e dublu. Și așa mai departe. Dar cel mai grav lucru pe care nu poate să-l îndeplinească România ca să treacă la piață dezvoltată, și aici vă fac o paranteză cu Polonia, care a fost upgradată la statutul de piață dezvoltată, este produsul național brut al țării respective. Vreau să vă spun că ăsta trebuie să fie cu 25% mai mare peste pragul de venit impus de Banca Mondială pentru 3 ani consecutivi. Și știți cât este acest prag impus de Banca Mondială? 12.615 dolari. Deci vă dați seama cât de departe este România. Asta este trecutul, dacă vreți, istoricul de la care am plecat în programul STEAM și trebuie să folosim ocazia asta să reamintim că toate obiectivele de acolo au fost îndeplinite. Ultimul, știți foarte bine, a fost contrapartea centrală. Proiectul legii MiFID 2, respectiv proiectele de legi care toate au fost aprobate și promulgate și a administratorilor de fonduri alternative, respectiv a fondurilor alternative, toate s-au îndeplinit. Înțelegem, domnule Usache, faptul că a fost un efort și al autorităților și al pieței de capital în sine, nu? Pentru a se ajunge la îndeplinirea acestor obiective. Acum să știți că nu-i totul așa de roz. Okay. Și asta, dacă timpul ne permite, aș vrea să vă spun că marea problemă a pieței de capital astăzi în România este listarea companiilor. Noi, practic, după listările din 2013, cu Romgaz, Nuclearo, Electrica, Transgaz, n-am mai făcut nimic. Au apărut companii private care s-au listat. UTI, Dedeman, Altex, Sanador, MetLife, Eurolines. Toate astea au ținut piața bursieră românească. Au mai apărut și încă aproape 300 de emitenți care au trecut de pe Razdat pe Bursa de Valori București. Și asta a însemnat ceva. Dar ce facem cu faptul că în continuare rămânem în urmă cu trecerea acestor companii în sistemul, dacă vreți, transparent, al intersecției cererii cu oferta, a valorii reale, a transparenței decizionale. Lucrurile astea nu le-au reușit ultimile guverne de la Grindeanu încoace, niciunul. Văd că nici acum, deși s-a pornit cu hidroelectrica la listare și s-au demarat acțiunile de selecție a consorțiului de consultanță, au fost blocate și ele. Și colac peste pupăză a apărut un act normativ absolut prostesc, despre care am mai scris, acea lege care interzice pe 2 ani vânzarea oricăror participații ale statului. Numai în statele subdezvoltate încă și în dictaturi statul își mai păstrează încă caracterul de decizional în viața unor companii. În nicio țară dezvoltată statul nu mai. Dimpotrivă, devine un jucător de la egal cu piața. Și ca să mai spun ceva pentru ascultătorii noștri, în afară de listarea companiilor, și care poate cândva, dacă o să avem timp, ea trebuie să ducă acolo unde toate companiile să fie listate, să nu mai avem niciuna închisă. Vorbesc la cele la care statul este acționat. Un rol foarte important în dezvoltarea în continuare a pieței sunt obligațiunile. Avem prea puține obligațiuni municipale, doar București, Cluj, Baia Mare. Obligațiuni ipotecare au majoritatea băncilor și titlurile de stat. Este mult prea puțin. Stăm foarte prost la capitolul înființării unei burse de cereale și de asemenea la obstrucționarea în continuare a cererii bursei de mărfuri de a tranzacționa și pe piața energetică.
sunt încă probleme nerezolvate. Deci, investitorii instituționali, să știți că se uită. Astăzi ei au primit o veste foarte bună. Faptul că organismele de rating au spus, dom'le, veniți și investiți în România. Aveți legislație europeană la zi, perfect, aveți garanții, este oportun, dar trebuie să-i acum să-i și oferim ce? În ce să investească? Dacă tu ții în spate o lege pe 2 ani de zile prin care nu poți să listezi nicio companie. Și așa mai departe. Sunt multe de spus. În orice caz, să fim optimiști și așa cum s-a întâmplat momentul acesta de astăzi, să sperăm că vor fi și celelalte. Domnule Ursache, mai rămâneți măcar câteva minute cu noi, mai avem răgaz câteva minute. Sigur că o să vă invităm deja pentru a discuta într-o emisiune separată toate aceste teme, dar mă bucur că aveți și ne bucură faptul că ați atras atenția și asupra unor teme care vor trebui rezolvate în viitorul cât mai apropiat. Aici mă refer nu la lichiditate, la obligațiuni municipale, titluri de stat, ca să nu mai vorbim de bursă de cereale și piața energetică. Vreau ca o concluzie doar să ne mai spuneți în ce măsură, pentru că am mai adresat întrebarea aceasta în seara aceasta, sunt șanse ca și alte companii din România, de pe BVB, să intre în acest indice FTSC Russell, în afară de cele 3 numite astăzi, și anume Nuclear Electrica, Prodplasturi și Banca Transilvania. Deci putem să extindem? Categoric, să știți că upgradarea la statutul de piață emergentă secundară, după atâția ani de speranță, este un semnal și pentru investitorii români, pentru companiile românești. Eu cred că mulți investitori români vor fi atrași spre zona aceasta ca și formă de finanțare a economiei, a companiilor. Până acum noi tot vorbim de faptul că piața de capital românească e o cenușăreasă față de capitalizarea societăților numai prin sistemul bancar. În mod elegant foloseam întotdeauna termenul de soluție alternativă. Noi trebuie să trecem la faza în care finanțarea prin piața de capital să nu fie o soluție alternativă, să fie o soluție complementară și, de ce nu, într-un viitor apropiat, ținând cont de costurile unei capitalizări prin sistemul bancar, de ce nu, piața de capital să devină o sursă principală de finanțare a economiei. Da. Vă mulțumim pentru prezență. A fost încă o dată interesantă analiza dumneavoastră. Vă așteptăm cu o următoare ocazie, eventual și în studio aici la noi, la Profit TV, pentru a discuta pe îndelete toate aceste teme. Vă mulțumim. A fost alături de noi domnul Mircea Ursache, expert în piața de capital. Așadar, Andrei, ne întoarcem la părut foarte interesant discuție, problemele identificate de domnul Ursache, listarea companiilor, ar trebui să le reamintim, listarea companiilor, obligațiunile, titlurile de stat, bursa de cereale. Da, chiar și până la bursa de cereale, a precizat domnul Ursache, investitorii sunt atenți și la acest lucru. Mă gândesc că este un aspect cerut de ani de zile, adică auzim de bursa de cereale și foarte multe guverne au încercat să facă, chiar și anul trecut, dacă nu mă înșel, se vorbea de bursa de cereale. Da, cred că n-a fost an să nu se vorbească de bursa de cereale, adevărat. Bun, nu e în jurisdicția pieței de capital, ci e nevoie și de alte organisme. Încercări au fost. Acum da, chiar problema e că nu s-a implementat. Chiar bursa de mărfuri, din Bursa Română de Mărfuri, are și încă mai are un ring al cerealelor, dar nu e foarte bine dezvoltat și e mai degrabă faultat decât ajutat, dacă pot să spun așa, acest schimb de... Da, ar trebui să lucrăm la rezolvarea problemelor respective. 3 la număr, bine, doiul ar fi împărțit cumva în 2 părți, obligațiunile, titlurile de stat și așa mai departe, dar
Totuși ar trebui să atragem și mai multe companii să se listeze la... Așa este. Hai să vedem, pentru că îl avem acum la telefon pe Cătălin Chivu, Field Markets, realizator al emisiunii Field Markets. Bună seara, Cătălin, mulțumim pentru prezență. Bună seara! Cătălin, te salut și eu, Andrei sunt. Spunea domnul Ursache mai devreme de 3 probleme cu care se confruntă România, respectiv listarea companiilor la bursă, prea puține obligațiuni, titluri de stat, lipsa unei burse de cereale. Mai identifici și alte probleme în România. Și tu de ce crezi că s-a trecut atât de greu la statutul acesta de bursă emergentă secundară, piață emergentă secundară? Am încercat să găsim explicații la toți invitații noștri. Înțelegem că din 2013 până în 2019 s-au îndeplinit criteriile de a trece la acest statut, așadar în 6 ani. Da, România se confruntă cu mult mai multe probleme decât le-ai spus tu. Evident, te referai la problemele bursei. Bursa, faptul că astăzi s-au oficializat, să spunem așa, decizia de acum un an privind aceste companii care să treacă Banca Transilvania, Nuclear Electrica, respectiv Teraplast, în componența indicilor puțirață. Companiile intră în indici pentru companii medii și mici, respectiv micro-întreprinderi Teraplast. Este o trecere care trebuia realizată mult mai de mult. Într-adevăr, s-au pierdut foarte mulți ani. Întrebarea e de ce din 2013, ce s-a făcut până în 2013. E o discuție mult mai amplă și nu cred că avem timp acum să găsim cine-s vinovații. E clar că așa cum toate problemele și viitoare ale bursei trebuie realizate printr-o acțiune concertată, bursă, brokeri, ATF, investitori, așa a fost și până acum, cu mențiunea că și factorul politic a atras de multe ori în jos această acțiune, să spunem, a bursei. Să nu uităm că, practic, decizia s-a luat acum un an, când era vorba pe lângă Banca Transilvania de BRD și eventual Romgaz. Iată că la revizuirea din martie am avut această știre cu Nuclear Electrica și să nu uităm că cu siguranță la revizuirea din martie anul viitor se pare că încă 2 companii vor face pasul către să intre în componența acestor indici, o componență, atenție, undeva la 0,004%. Adică este un procent infim. Foarte puțin, și foarte puțin, dar este un prim pas. Evident că e o decizie istorică, dar noi trebuie să ne propunem să mergem mai departe la puțirață și mai ales în cadrul indicilor MSCI, care sunt urmăriți de mult mai mulți investitori, de o mărime mult mai mare și unde s-ar putea ca anumite companii dintre cele amintite, chiar și OMV Petrom, să poată intra, dar am vorbit cu Adrian Tănase, președintele Bursei, și un target, așa, un interval de timp de 2 ani pare unul destul de optimist. E vorba de capitalizare și e vorba de lichiditate sau free float. Unele companii au lichiditate, n-au capitalizare, altele au capitalizare, dar n-au lichiditate. Da, Cătălin, te rog, doar întrebarea clasică. Spune-ne, te rog, pentru că ai urmărit ce s-a întâmplat astăzi la BVB. Au fost ceva mișcări pe bursa de la București, iată, tocmai în ziua în care s-a operaționalizat acest eveniment. Eventual, te rog, spune-ne și ce au făcut noile stele ale BVB, nu cele 3 companii despre care am vorbit că sunt în indicele FTSE Russell. Păi, din păcate, decizia de astăzi a coincis cu scăderi mari pe piețele externe și atunci faptul că suntem piață emergentă secundară ne oferă o corelare mai puternică, iată, de data asta cu piețele externe și, din păcate, pentru investitori a fost o zi roșie cu scăderi destul de mari, dar așa se întâmplă. Să nu uităm că săptămâna trecută am avut niște schimburi de pachete imense, adică 100 și ceva, 150 de milioane de euro pe bursă într-o zi. Schimbul nu s-a văzut, eu n-am mai văzut aproape deloc.
Deci au fost niște schimburi care au pregătit niște mișcări. Să nu uităm că această avansare la statutul acesta de piață emergentă secundară nu înseamnă numai intrări de capital, înseamnă și ieșiri, pentru că cei care investeau în piețele de frontieră trebuie să iasă. Și atunci, evident că sunt schimburi de pachete. E bine, e un pas important, dar eu spun că bursa trebuie să-și pună 3 întrebări pentru perioada următoare. 3 întrebări? Interesant. Da. Te rog, să le auzim, că ne-ai făcut curioși deja, te rugăm. 3 întrebări simple care s-au văzut acum în pandemie, când a crescut numărul investitorilor de retail. Oamenii au stat acasă și au investit, au primit și bani, nu numai în România, și în Europa și în Statele Unite. Așa. Și foarte mulți dintre ei s-au îndreptat spre extern. Și e foarte simplu de ce. Și-au deschis conturile repede, da? Li se oferă o plajă largă de instrumente și comisioane reduse. Deci în momentul în care bursa va rezolva aceste probleme, de care e conștientă și care și face pași, dar împreună cu brokerii și cu ASF-ul și cu celelalte instituții, evident că vom atrage foarte mulți investitori. Deci, conturi care se pot deschide rapid, cât mai repede, o plajă mai mare de instrumente sau plaje mare de instrumente și comisioane reduse. Astea par a fi următorii pași pe care ar trebui să-i facă BVB pentru a crește, nu? Pentru a atrage investitori. Pentru a atrage investitori, corect. Exact. BVB trebuie să mărească lichiditatea și prin noi listări. Listările sunt de stat. Aici e un capitol de care nu discutăm, depinde, deși premierul Orban spunea astăzi că are în vedere listări. Toți premierii au spus-o, dar mă fine. Evident, dar vorbim de listări ale companiilor particulare, se îndreaptă spre piața aero companii medii și mici, din ce în ce mai multe. Problema este la companiile mari și asta va trebui să găsească un echilibru bursa și brokerii, să reușească să explice antreprenorilor să atragă aceste companii medii și mari și să facă piața atractivă. Pentru că altfel, evident, vom rămâne aici mult și bine și următorul pas, am spus, trebuie să fie accederea în piață emergentă MSCI și ulterior, poate peste câțiva ani, 10 de ani, în piață emergentă principală. De piață dezvoltată nu cred că prindem în generația aceasta sau în piața aceasta. Cătălin, am convenit cu Rudi ca în emisiunile noastre, evident când ne permite timpul și subiectele, să închidem emisiunea și cu o latură externă. Așa, tocmai de aceea pe final te-aș întreba ce s-a mai întâmplat în celelalte piețe de capital, la principalele burse. Ce informații ai pentru noi? Este luni, prima zi a săptămânii. Cum s-a tranzacționat în internațional, să spunem așa? Exact, piețele dezvoltate la care ne uităm foarte atent. Luna septembrie s-a încheiat o nouă săptămână de scăderi și astăzi avem o zi de scăderi. Se pare că luna septembrie e una negativă, tot balul acesta și toată petrecerea care ține de atâtea luni, iată, s-a încheiat, s-a terminat băutura și mâncarea și dansul se pare că intrăm într-o perioadă nu foarte favorabilă. Deocamdată indicii de la București au stat foarte bine în septembrie, sunt chiar pe plus, dar la nivelul year to date, să spunem așa, de la începutul anului, chiar dacă avem scăderi mari în Statele Unite, totuși indicii de acolo continuă să fie cei mai performanți anul acesta și am explicat motivele. Să vedem cât va dura această corecție, dacă nu cumva va fi o corecție mai puternică, va veni o perioadă de scăderi, pentru că se marchează și profituri foarte mari și atunci trebuie să ne așteptăm la asta. Din păcate va afecta și bursa noastră. Deci deocamdată în septembrie sunt scăderi, am avut creșteri până acum, rezultate, adică randamente mult mai bune în Statele Unite și în China decât în Europa. Să nu uităm că Europa de vest, în afară de DAX-ul german, stă la niște pierderi de 15-20%, la Londra, de exemplu. Acolo e și problema cu Brexit-ul. Deci vom vedea ce va fi, s-ar putea să vină o toamnă foarte interesantă, să nu uităm că peste o lună și ceva avem alegeri în Statele Unite și va fi extrem de interesant ce se va întâmpla și cu dolarul și cu piețele de capital. Da, și să mai marcăm doar un eveniment, scuză-mă Cătălin, și anume am văzut un scandal de media privind câteva bănci internaționale
care înțelegem că au avut, mă rog, au spălat bani sau au trecut pe acolo bani spălați, de fapt, mai clar. S-a văzut un pic și pe bursă, nu? Am înțeles că la banca britanică, HSBC s-a văzut. Exact. De fapt, sunt foarte multe bănci europene implicate. Scandalul putem spune că e ultimul episod dintr-un scandal, că știm foarte mult ce se întâmplă cu băncile în general, avem de câțiva ani aceste informații. Asta e, sectorul financiar e afectat, dar în Europa băncile sunt afectate și de ratele dobânzilor, care la depozit sunt negative, rata băncii centrale europene la 0 și atunci le ia din marja de profitabilitate foarte mult. Asta e o altă problemă. Să nu uităm că criza încă n-a venit pentru sistemul bancar în sensul în care provizioanele alea, să vedem ce se va întâmpla, se vor vedea în trimestrul 4 eventual sau trimestrul 1 anul viitor, ce se va întâmpla cu oamenii care au luat credite și care nu le vor putea da înapoi. Da. Mulțumim pentru intervenție, Cătălin Chivu. Te urmărim și te vedem pe Field de Markets. Cu interes te urmărim, da? De Facebook. Pe pagina de Facebook, da. Ne revedem următoarea dată, Cătălin. Salutare! Mulțumesc și eu. Toate cele bune. Cătălin Chivu a fost alături de noi, realizator Field de Markets. Așadar, un prim pas făcut de Bursa de Valori București. Spunea Cătălin că dacă rezolvăm 3 probleme, am putea ajunge și la piața emergentă principală. Sperăm că se va întâmpla acest lucru cât de curând. Până atunci ne mulțumim cu noul statut. Venit ce-i drept cam greu. Dar... Concluzia mea e că aproape nimic nici în acest domeniu al pieței de capital nu se face peste noapte, în mod evident. Dacă a fost nevoie de aproape 6-7 ani pentru a ajunge la acest statut, iată, pentru a îmbunătăți statutul, mai avem nevoie probabil de încă o serie de ani. O să vedem câți. Să vedem cât va mai dura. Ne dăm întâlnire mâine cu telespectatorii noștri, aceeași formulă, Back in Business, mâine seară de la ora 8 cu noi subiecte interesante. Până atunci, o seară excelentă tuturor!